Problemele care s-au pus în Europa de Est au ținut de dreptul la libertate, da? Modul în care dreptul la libertate este tratat. Cam toate statele s-au lovit și în continuare au încălcările drepturilor legate de articolul 5, este absolut firesc, pentru că concepția despre libertate era complet diferită în timpul totalitar și a fost foarte dificilă adaptarea astăzi. Statele, într-adevăr, au privit, exact cum este privit și în România, condițiile de detenție într-un mod foarte lejer, pentru că este foarte dificil de educat opinia publică în ceea ce privește necesitatea ca deținuții să aibă drepturi, mai ales în state care nu au un nivel economic foarte ridicat. Problema condițiilor de detenție rămâne una fundamentală pentru România la Curtea Europeană a Drepturilor Omului. Cred că sunt cele mai multe cauze, în proporție de poate 60%, se referă astăzi, 70% chiar, sunt referitoare la condițiile de detenție. Condamnările României la Curtea Europeană a Drepturilor Omului nu mai țin astăzi atât de mult de calitatea hotărârilor judecătorești, care mi se pare mie cel puțin a crescut foarte mult și cred că sunt foarte exigente atunci când judecă această calitate, ci țin de modul în care Ministerul Justiției, Guvernul în general, în relația cu opinia publică, pot să ajungă la ameliorarea acestor condiții de detenție. Da? Sunt cauze cu siguranță care au o anumită vechime, sunt cauze din 2005-2006, dar nu cred că astăzi încă mai suntem încă în condițiile care sunt cerute de Curtea Europeană a Drepturilor Omului, deși în special după evaluarea care este făcută de Comitetul pentru Prevenirea Torturii. Deci încălcările de această încălcare a articolului 3, care este judecată astăzi cu prioritate de către Curtea Europeană a Drepturilor Omului și în special legată de spațiul care s-a alocat fiecărui dintre deținut, dar și de condițiile medicale care sunt alocate deținutului, formează comprând 70% din cazurile care sunt astăzi pe rolul secția a 3-a, unde este România și unde sunt eu judecător. A doua categorie de cauze care domină este legată de aplicarea articolului 5, paragraful 3, în special legat de modul în care instanțele motivează arestarea preventivă și prelungirea arestării preventive după un anumit interval. Da? Deci vedem că a existat o anumită patologie, nu numai în România, dar și în celelalte state ale Europei de Est, în a aresta preventiv mult timp, poate și ani de zile, dar multe luni, fără a avea o motivare care este cerută de Curtea Europeană în mod expres, adică aceea a sustragerii celui inculpatului de la probator, acela al pericolului ca inculpatul să părăsească țara. Deci aceste condiții care sunt foarte clar prevăzute de către jurisprudența curții nu au fost utilizate de către instanțe, ci dimpotrivă instanțele motivează pentru arestări preventive care durează luni de zile cu presiunea care există în opinia publică. Da? Deci vedem din nou aceleași lucruri de care vorbeam înainte, necesitatea educației opiniei publice pentru drepturile omului. Pentru că trebuie să înțelegem că nu este neapărat că atunci când se comite o infracțiune, ca până la judecarea cauzei, un inculpat, dacă el într-adevăr nu prezintă nu este să se afle sub aceste condiții care se prevăzute de către curte, nu există tendința de a ascunde probe, nu este tendința de a părăsi țara, nu se poate ca el să fie deținut numai din cauza că există o presiune a opiniei publice. Și trebuie ca întotdeauna ca instanțele să motiveze în mod coerent și nu așa cum se întâmplă cu copy-paste aceste decizii. Este adevărat că sunt decizii mai vechi, sunt decizii din anii 2005-2006. Cred că în ultimul timp curțile și mai ales în alta curte a ameliorat acest proces și urmărind oarecum evoluția judiciară, chiar dacă n-am acces la dosare din țară, văd că există o mai mare precauție în aplicarea articolului 5 aliniatul 3 în țară.